dar să ne duci, nici cumva de tu te duci. Chiar de-mi plac și nu spre mare, nu vreau să fac supărare. Vreau să vii în ospiție, vrea să ne aprins cu surprize. Bravo! Azi la noi la grădiniță a spus tare o fetiță. Oare cine-i la portiță? Uite noș cu barba albă, cu obrajii ca o albă și cu haina toată albă. Și cu... Cine-i moșul care vine? Cine-i la portiță? Cine-i? Moș Crăciun! Moș Crăciun! V-am găsit pe toți, dragii moșului nepoți. Bucuros că sunteți veseli, mândri și isteți, că sunteți toți frumoși, înțelepți și sănătoși. An de an, venind la voi, mă fac tânăr și vioi. Fiindcă fiecare știe, n-am mai mare bucurie decât iar să vin aici, dragii moșului, cei mici. Iată, anul se înnoiește, 2016 sosește. Moșul lasă îi vă viață bună ca poveste. Multă sănătate, pace și succes în toate. La anul și la mulți ani dumneavoastră. Iată, anul se înnoiește și am venit la voi din nou ca să vă aduc cadou. Fiecăruia în parte, cui păpușă, cui o carte. Însă marele cadou astăzi este anul nou. Vouă vi-l aduc copii în gerașii zglobii. Primiți acest dar frumos și trăiți-l cu folos. Și rugați-l să vă dea tot ce v-ați dorit cândva. Anul nou e pentru toți, dragii moșului nepoți. Ei, Moș Crăciun, copiii au pregătit și poezii pentru dumneata. Poftim, Cătălina? nici nu mă îndoiesc, așa băieți și fete mari. Ia să facem. Stai, vină la moșul Cătălina, dragă. Ia vină cu asta. Vină la mine aici, mai aproape, de ureche. Așa. Moștea sunt căieți din doriți să spun ca la anul primării să nu răzucăi, să tu te vei spate multă sănătate pentru tata și mămica, pentru bunul și bunica. Bravo! Iată ce vă copii. Da, îmi spun și eu. Și tu, puțin așa, ca să vă văd. Moș Crăciun, sacul tău este încărcat mereu. În tot anul e tot dat și tot plin rai.
Dacă ești așa de bun, uite ceva să îți propun. Sacul întreg, dă-mi-l cadou. E tot idee bună. Decembrie ne aduce bucurii și bradeanul nostru șcării. Decembrie, vacanță, sărbătoare, șcad din cer, floreac de nesoare, clopoței sună, spun băieții o rătură, priniți surătorii. Priniți surătorii! Ați văzut? Ei, unde surătorii, băi? Și apoi ce fel de sărbătoare fără o urare? Așa, față. Bună seara, grădiniță, la băieții, la fetițe, bună seara tuturor, ce este spectator. Am venit la dumneavoastră să vă trag în apelă, dar de noi de bucurie, de mărie, să vă fie. Anul nou ce nu se bate, când râp sănătate, anul de stil și pace, ne-a trimis pe voi care ne-a trimis să vă căiem, ușor să-l curăim. Strângeți roata, băieței, să sunăm de sus gălăi, ce se audă peste voi. Și asta nu fie aleagă, gădi grădinița noastră, grădinița este bună, unde lucrurile de trâns, unde sunt copiii, educația ce adu, unde ține fiecare numele în cinste mare, roata noi! De ura vă mai ura, dar ne termină cu o săra, noi suntem din măsără, mergem mulți în tune acolo, descase aurii cu stele acoperite și cu smeci, cu căscături cu trei capete pe spate, iar acum la despărțire vă dorim multă iubire, să în anul nou ce vine să vă fie numai de bine, să dea Domnul Sfânt multă pace pe pământ. Să trăiți în împăcare la mulți ani și la mai mari, mânați, măi! La ani și la mulți, mulți ani! Bravo! Uite ăștia urători mai zic și eu. Așa urători buni încă n-am auzit. Și un dans, vă poftim la un dans. Mă poftiți și pe mine? Desigur. Eu sunt dansator vestit, știu un lucru. Haideți. Ia să începem, că numai zilele astea numai de dansuri și de cântice și de urători m-ați înțeles. Miriam. Suntem gata?
Codreanca sau ansamblu joc? Eu n-am înțeles. Nu i-ați prezentat. Doar dansuri populare. Gata, Condreanca și Joc au rămas în urmă. Încă o dată aplauze. Foarte frumos. Eu cred că și Moș Crăciun vrea pregătit o surpriză. Moșul a pregătit și nu o surpriză. De aceea, ia să-mi spuneți voi mie, uitați-vă, toți îți veseli, buni de sărbătoare, dar iată, eu mă uit tot timpul cam trist, brăduțul este. Haide, mâini, să ne luăm și un cântec să-i cântăm. Cântec vesel și frumos, despre bradul rămuros. E o tradiție. Și de fiecare dată în ajunge anul nou, să-i cântați cântece bradului, ca să găsiți sub el pe urmă daruri. Bine? Da! Haideți să-i cântăm. Haideți să faceți cercul. Roată, roată! Iată așa. Iată, părinții cântăm împreună cu noi, bine? Tare să se audă până la Buiucani, până la Botanică, peste tot să se audă, tot Chișinău, chiar toată, să nu înțeleagă de nimic muzica. Așa. Așa. Toți știți bine să dansați, dar sunteți voioare? Da! Ei, atunci, dar ascultați de la moșul ghicitoare. A sosit Dorita Iarnă. Ghicitoarea asta nu a ghicit-o încă nimeni. A sosit Dorita Iarnă și a început din cer să cearnă. Stă în pod sărmana în minge. Ce se întâmplă afară? Minge! Eu o să vă spun un secret. Știți de ce n-am nimeni până acum? Nimeni nu a ghicit ghicitoarea. Voi sunteți primii. Da. Uite, astăzi moșul vă spune, dacă ați ghicit ghicitoarea, gata, o să ningă. Bine? Și a doua ghicitoare. Tot sărind ea prin copac, toată ziua se dă huța. Și bananele îi plac. Cine oare e? Maimuța! Aplauze! Dragii mei, anul 2016 este anul maimuței. Știți asta? Da! Care-i bănțoită și neastâmpărată maimuța asta? Dar voi să fiți cuminți și oarecum cum n-ar fi, o să vă aducă mult noroc și succes în toate. Plus, la toate, după câte am înțeles eu, voi mergeți în clasa 1 și dragă, da? Deci, anul 2016, voi, la 1 septembrie, veți sta la bănțe școlare, cu mânuță de pe bancă
și o să faceți cunoștință cu prima învățătoare. Dar pentru a ajunge acolo, trebuie mai întâi să ascultați aici de educatori. Am înțeles? Da. Și de părinți. Da. Minunat! Minunat! Mai aveți ceva sau să... nu mi-ați lăsat nimic, dar mie așa îmi plac poeziile ca bomboanele. Bine, dragii mei, dar vă place călătorie? Iar dacă nu avem nimic, haidem într-o călătorie și noi prin toată lumea. Prin toată lumea, să facem un trenuț, să facem un trenuț. Vagonaș, unul după altul, vagonaș. Uite așa! Așa, dragi părinți, rămâneți cu bine, noi ne ducem, n-aveți nici viză, n-ați deschis nici Europa, nimic. Ne ducem noi singuri, dar așteptăm de la dumneavoastră, nu mai vedem nimic. Așa, dați-mi muzica, noi am urcat și am plecat. Ne întoarcem de grabă! La mulți ani! Ia opriți-vă, faceți cercul și uitați, vă voi cunoașteți acest cântec. Cum se numește? Rățuștile! Cum se dansează? Dansul rățușilor. Și acum tuturor copiilor din Italia, ce trebuie să le spui? Bună seara! În ajun de sărbători, bună seara, îi pun bună seara, dar mai bine, dar să-i spunem ceau, sau un fel de arrivederci, că noi trebuie să plecăm în altă țară. Iar înainte de a pleca, ne spunem un frumos, la mulți ani, da? 2, 3! La mulți ani! Urcăm toți în vagoane și formăm o răzbunătoare! Hei! La drum! Ia să ne oprim aici, să vedem ce țară am ajuns de data asta. Părinții voi pe șer, așteptăm să vedem ghicesc copiii. Ia spuneți, din ce țară e muzica? Unde? Din India! Ați văzut frumos copii! Nu numai dumneavoastră ați văzut filme indiski. Hai să dansăm Dumnezeu din ei. Ia, cine știe? Cine știe cum mai bine? Așa, așa, așa? Păieți, cum dansați indienii? Așa, așa. Da. Așa. Și în gândă. Bravo, bravo, bravo! Ați văzut? Știu de acum indienii cum dansează moldovenii. Ei, și acum haideți să spunem tuturor copiilor din India la mulți ani. 2, 3! La mulți ani! Iar noi urcăm în vagoane și plecăm în următoarea țară. La drum! Hey!
data asta pun la părinți întrebare. Ia să vedeți de ce țară e cântecul aceasta. A? Mambo! Brazilia! Eu nu știu cum am ajuns de India cu tine în Brazilia, dar n-am știut asta. Haideți să dăm mamă! There's a woman, the salsa, the cha-cha, the limbo, the foxtrot, and even the tango. With ladies and girlies, with mommies and daddies. DJs can play this, cause it's on their playlist. They know my dream. All of these dances, concerts, romances. But mama sing me, and mama freak me. Didn't she release me? This is how we do it. sus! Dansat un mambo cum nu s-a dansat în Brazilia niciodată. Dar timpul nostru e limitat. Ne trebuie să urcăm în trenuți, să plecăm iar pe aceeași cale, nu știu cum, dar să ajungem în cea mai frumoasă țară de lume. Dar cine o să-mi spune care e cea mai frumoasă țară de lume? Moldova, dar de ce? Cred că aici v-ați născut și acolo, aici e țara voastră. Așadar, întrenuți și mergem spre casă. Unde-s părinții? Unde-s părința? Hai să luăm din minut și să dansăm și să cântăm un cântec din moși frămoși. După care veți crește mai mari, veți fi mai voinici și neapărat veți merge la școală. Așadar, aoleu! Ia uitați-vă la ei, parcă-s de-am mai măricei. Ei și normal au dansat, au cântat alunelul, dar de fiecare dată când dansați și cântați acest dans, cel puțin o dată în an. Creșteți, uite, cu atât. Nu, iată cu atât. Ia uitați-vă unul la altul, vedeți că sunteți mai mari? Vedeți? Atâta! Asta e. Faceți, mă rog, cercul. Moșul să vorbească puțin și cu părinții, da? Haideți de două părți, așa vorbiți. Dragi părinți, atâta timp cât există credință, atâta timp există și Dumnezeu pentru noi. Dar ca ei, mai puternici și mai mari, credință nu are ei. De aceea, folosindu-mă de ocazie, vreau să vă spun și dumneavoastră câte ceva.